Bună ziua, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Având în vedere că pe site-ul Ministerului Educației și Cercetării s-a publicat un nou test de antrenament, am revenit și cu rezolvarea acestuia. Vom discuta astăzi cel de-al 17-lea test de antrenament publicat de minister pe site-ul său. Subiectul 1. Scrieți pe foaia de examen noțiunile cu care trebuie să completați spațiile libere din afirmația următoare, astfel încât aceasta să fie corectă. La realizarea funcțiilor de nutriție participă sistemele digestiv, circulator, respirator și excretor. Numiți două vase de sânge prin care circulă sânge oxigenat, asociați fiecare vas de sânge numit cu compartimentul inimii cu care comunică. Artera aortă comunică cu ventriculul stâng, iar venele pulmonare comunică cu atriul stâng. Scrieți pe foaia de examen litera corespunzătoare răspunsului corect. Este corectă o singură variantă de răspuns. Organ cu rol respirator este plămânul. Osul radius aparține scheletului membrului superior. Glaucomul și cataracta sunt afecțiuni ale analizatorului vizual. Ficatul participă la digestie prin secreția de bilă. Este mușchi al membrului inferior, croitorul. Sub punctul D de la subiectul 1, citiți cu atenție afirmațiile următoare. Dacă apreciați că afirmația este adevărată, scrieți pe foaia de examen, în dreptul cifrei corespunzătoare afirmației, litera A. Dacă apreciați că afirmația este falsă, scrieți pe foaia de examen, în dreptul cifrei corespunzătoare afirmației, litera F și modificați parțial afirmația pentru ca aceasta să devină adevărată. Nu se acceptă folosirea negației. Prima afirmație. Produsii finale ai digestiei glucidelor se obțin în stomac. Este fals, deoarece se obțin în intestinul subțire. Cea de-a doua afirmație. Celulele cu bastonașe sunt receptorii pentru vederea diurnă. Este fals, deoarece sunt receptorii pentru vederea nocturnă. Această afirmație poate fi modificată și astfel. Celulele cu conuri sunt receptorii pentru vederea diurnă. Capacitatea pulmonară totală reprezintă suma dintre capacitatea vitală și volumul rezidual. Este adevărat. Subiectul al doilea. ARN-ul ribozomal și ARN-ul de transfer sunt implicați în procesul de biosinteză proteică la eucariote. Precizați o asemănare și o deosebire între ARN-ul de transfer și ARN-ul ribozomal. ARN-ul de transfer are formă de frunză de trifoi, iar ambele tipuri de ARN prezintă nucleotide de citozină, guanină, adenină și uracil. Sinteza unei enzime cu rol în digestia lipidelor se realizează pe baza informației unui fragment de ADN bicatenar alcătuit din 172 nucleotide, dintre care 24 conțin adenină. Stabiliți următoarele. Secvența de nucleotide din catena de ADN 5'3' complementară, știind că pe catena 3'5', secvența de nucleotide este următoarea: guanină, citozină, guanină, adenină, timină, guanină. Secvența de nucleotide complementară va fi citozină, guanină, citozină, timină, adenină, citozină. Numărul nucleotidelor cu guanină conținute de fragmentul de ADN bicatenar. Scrieți toate etapele necesare rezolvării acestei cerințe. Sunt 172 de nucleotide în total, adică cele care conțin adenină, timină, citozină și guanină. Știm că 24 dintre acestea sunt de adenină. Asta înseamnă că tot 24 vor fi și cele de timină. Astfel, din totalul nucleotidelor 172, vom scădea suma nucleotidelor de adenină și timină și ne vor rezulta 124 de nucleotide de citozină și guanină. Știm că numărul nucleotidelor de citozină și guanină este egal. Astfel, 124 îl vom împărți la 2 și ne vor rezulta 62 de nucleotide de guanină. Numărul legăturilor duble și a legăturilor triple din fragmentul de ADN bicatenar. Legăturile duble sunt un număr de 24, corespunzătoare legăturilor dintre adenină și timină, iar legăturile triple sunt un număr de 62, corespunzătoare legăturilor dintre citozină și guanină. Completați problema de la punctul B cu o altă cerință pe care o formulați voi, folosind informații științifice specifice biologiei. Rezolvați cerința pe care ați propus-o. Iată cerința pe care o propun eu.
Care este numărul rotațiilor complete realizate de fragmentul de ADN bicatenar de la punctul B? Știm că avem 172 de nucleotide în total. Astfel, vom împărți acest număr la 2 pentru a obține numărul de perechi de nucleotide și ne vor rezulta 86 de perechi de nucleotide. De asemenea, știm că la fiecare 10 perechi de nucleotide apare o rotație a ADN-ului. Astfel, 86, numărul de perechi de nucleotide, îl vom împărți la 10 și ne vor rezulta 8 rotații complete. O persoană cu grupa sanguină 0 și RH negativ are nevoie de transfuzie cu o cantitate mică de sânge. În spital există rezerve de sânge aparținând grupelor 0 și RH negativ, 0 și RH pozitiv, AB și RH negativ. Precizați următoarele. Grupa sau grupele de sânge care pot fi alese de medici pentru transfuzie din rezervele aflate la dispoziție. Motivați răspunsul dat. Pentru a înțelege mai bine răspunsul, am atașat schema transfuziei. Grupa ce poate fi aleasă pentru transfuzie este grupa 0, fiind aceeași grupă cu cea a pacientului. Grupa AB nu este indicată deoarece prezintă antigenele A și B, fapt ce ar determina apariția conflictului imun antigen-anticorp și ar determina hemoliza. Din punct de vedere al RH-ului, trebuie ales donatorul cu grupa 0 și RH negativ, deoarece, dacă ar fi ales donatorul cu grupa 0 și RH pozitiv, pacientul ar dezvolta anticorpi anti-D, fapt ce din nou ar duce la distrugerea hematiilor pacientului. Aglutinogenele sau antigenele caracteristice grupei de sânge AB. Aglutinogenele sau antigenele grupei AB sunt A și B. Consecința în cazul transfuziei cu sânge provenit de la un donator incompatibil din punct de vedere al sistemului AB0. Transfuzia cu sânge provenit de la un donator incompatibil din punct de vedere al sistemului AB0 ar determina apariția conflictului imun antigen-anticorp cu distrugerea hematiilor primitorului. Completați această problemă cu o altă cerință pe care o formulați voi, folosind informații științifice specifice biologiei. Rezolvați cerința pe care ați propus-o. Iată cerința propusă de mine. Ce grupe de sânge ar trebui să aibă donatorii pentru a putea dona unui pacient cu grupa AB? Și rezolvare. Donatorii ar putea avea grupele 0, A, B și AB. Subiectul al treilea. Sistemul nervos împreună cu sistemul endocrin reglează majoritatea funcțiilor organismului. Numiți 3 hormoni adeno-hipofizari. ACTH-ul, TSH-ul, FSH-ul, LH-ul, STH-ul și prolactina. Explicați afirmația următoare. Între sistemul nervos și sistemul endocrin există o strânsă interdependență. Sistemul nervos și sistemul endocrin se află în strânsă interdependență, de exemplu, în cazul în care organismul trebuie să facă față unui stres, astfel încât, în prima fază, sistemul nervos descarcă adrenalina din anumiți neuroni, iar ulterior, după ce rezervele neuronale se epuizează, adrenalina este secretată de glandele medulosuprarenale. Secreția adrenalinei din glandele medulosuprarenale fiind stimulată de sistemul nervos simpatic. Construiți 4 enunțuri afirmative, câte 2 pentru fiecare conținut, utilizând limbajul științific adecvat. Folosiți în acest scop informații referitoare la următoarele conținuturi. Actul reflex. Actul reflex este mecanismul fundamental de funcționare al sistemului nervos. Baza anatomică a actului reflex este arcul reflex, acesta fiind format din 5 componente anatomice: receptorul, calea aferentă, centrii nervoși, calea eferentă și efectorul. Diabetul zaharat. Diabetul zaharat apare ca urmare a disfuncției pancreasului prin incapacitatea acestuia de a produce suficientă insulină. Printre simptomele diabetului zaharat se numără hiperglicemie, glicozurie, poliurie, polidipsie, polifagie, dezechilibre acidobazice și electrolitice. Reproducerea este funcția prin care se asigură perpetuarea speciei. Precizați 2 caracteristici ale anexitei. Anexita face parte din boala inflamatorie pelvină.
Aceasta este frecventă la femeile tinere și poate avea consecințe grave, cum ar fi sarcinile extrauterine sau chiar infertilitatea. Susțineți cu un argument afirmația următoare: ovarul este glandă mixtă. Ovarul este glandă mixtă, aceasta având atât funcție endocrină prin secreția de hormoni estrogen și progesteron și totodată îndeplinind și funcția de reproducere prin expulzia ovulului în cavitatea abdominală în ziua 14 a ciclului menstrual. Alcătuiți un mini-eseu intitulat Componentele sistemului reproducător masculin, folosind informația științifică adecvată. În acest scop, respectați următoarele etape: enumerarea a 6 noțiuni specifice a acestei teme, construirea, cu ajutorul acestora, a unui text coerent format din maximum 3-4 fraze, folosind corect și în corelație noțiunile enumerate. Sistemul reproducător masculin este alcătuit din testicule, organe pereche situate în bursa scrotală. Tot în alcătuirea sistemului reproducător masculin intră și conductele spermatice, veziculele seminale, prostata, glandele bulbo-uretrale și penisul. Penisul este atât organ reproducător, cât și organ urinar. Dragii mei, vă mulțumesc tare mult pentru atenție, sper că și aceste informații vă vor fi utile în pregătirea voastră pentru BAC. Nu uitați că această pregătire trebuie să fie una continuă și susținută pentru a putea obține rezultate cât mai bune la examenul de bacalaureat. Și, până data viitoare, nu uitați să dați like, share și să vă abonați canalului meu de YouTube. Pe data viitoare!